și play AJ. Ultimezi că trebuie să fericit că te iubești și dragostea toată ea ta. Că tot mi se pare frumoasă dacă râde de mereu. Lângă tine nu-i greu, nu e greu. Nu trebuie nimic, nu trebuie să mai caut că te-am găsit deja. Iubirea mea și toată viața voi fi lângă tine și tu lângă mine, draga mea. Iubirea mea. Ia come dice da qui marinata. Vedete? Ma guarda, che si vede tra Margareta, că se vorbește am văzut la Ionuș scrise bage pe Bălteva. Să vadă țigani din Anglia cum se aici, cu fază. Ăla din pare mese. Ăla din șoșe. Înțelege, cum vedem de anul ce căută ce spune, ce căută pe lăsătă. Dar tu, de fapt, poți să tragi. Poți să tragi, să faci pe internet. Nu, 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 Nu așa.
Da, filmează și pe aici. Filmează până de mâine. Trasează, Marișcă! Tot după muzică! Curaciule! Tot după muzică! Treci! Exclusivitate doar pe www.mp3tube.ro. Isă! Nu mai da la nimeni! Hai, Isă! Se schimbă vremea Ce nu credeam eu cum să mai ajung bun ca lumea Că fetele fugeau de mine și spuneau că n-am o chiflă Acum s-a schimbat blanca și băiatul pe toate le mopsă Că banii face prima pericol S-a pută de formadă toate sunt grămadă făcută Că eu nu sunt pus pe tu și mă enervat Hai, eu liber de lângă mine că deja mă casă pe sașă Poftă mare! Ui, baba! Ia te pasă, masă! Gata, bateria, imediat! Na, oprește-ți că nu mai e baterie. Hai,